De mai bine de un an, o româncă din Italia, care lucrează ca barmaniță, este terorizată de fostul ei iubit. Recent, individul în vârstă de 36 de ani a incendiat mașina femeii. Bărbatul, un român fost polițist, a recurs la acest gest în noaptea de vineri spre sâmbătă. Autoturismul, un Citroen C3 achiziționat în 2021, s-a făcut scrum în spatele blocului în care locuiește femeia. A fost fostul meu iubit, mă terorizează de un an, amenință că ne va ucide pe mine și pe fetița mea de 5 ani dacă nu mă întorc la el. Cu o zi înainte de a-mi da foc la mașină, mi-a trimis un mesaj în care m-a întrebat: vrei acid pe față sau să-ți dau foc la mașină? Le-a declarat femeia carabinierilor. Anul trecut, individul ar fi dat buzna în apartamentul fostei sale partenere și a amenințat-o pe aceasta cu un cuțit de bucătărie. Bărbatul a fost arestat și a primit un ordin de restricție. De frica fostului ei iubit, femeia s-a întors pentru 3 luni în România. Din păcate pentru ea, individul nu s-a calmat. L-am denunțat deja, ce altceva ar trebui să fac? Sper să-l aresteze și să-l țină în închisoare. Mi-e teamă că mă va ucide și pe mine și pe fetița mea, a spus femeia. Relatează știrile ProTV.ro.